Ce faci acolo? Ce faci acolo? Ce faci acolo? Dacă era o mână pe acolo nemâncată, neroasă. Dar nu pot, draga mea. Uite ce frumoasă ești tu. Da, cazul. Hai să ne chinuim aici un pic mai tare. Încă una. Hai sus, mama. Hai de sus, hai. Ia și în picioare. Să te vadă mătușica. Dar trebuia să vii din partea asta, Dana. Până jos.